cu soțul. Îmi pare bine să vă cunosc. Eu sunt de meserie, sunt bucătar. Și am văzut acolo că aveți un caic pentru jintiță. Spuneți-ne ce e jintița. Asta să vă spun de la cap în coadă atunci. Păi sigur că da. Da. Mult joaiele, vacile. Pui laptele, uite aici. Ia. Așa că să fie pe românește. Așa. Așa strocuțele de lapte care se punea mai înainte. Am înțeles. Da. Îl pui seara, Da. dimineața îl smântânești. Da. Bagi smântâna aici în ăsta, faci untul. Pe urmă dai cheag la lapte, faci caș sau telemea. Pe urmă cu zero ăla faci jintiță și urdă. Ce bun, ce fain. Da. Și Aia o fierbi, jintița, dar în tot cazul trebuie să fii foarte atent până fierbe. Păi de ce? De ce? Că ea nu iasă, ea trebuie să iese așa un pod. Și când începe să iesă, dacă E mai fierbe, solid, așa e mai tare un pic, da, nu? când începe să fiarbă, ea să dizolvă. Știi cum? Da. Așa foarte încet și pe urmă ea se întărește. Știi care e rostul? La noi e rostul așa că acum ai post. Eu am niște ciorbaci chiar de fasole. Cum facem mâine acolo la... Păi mâine nu puteți să veniți. Nu. Păi da, aveți acum ciorbă de fasole? Da. Ne puteți pune un blid? Chiar atâta că am un kil, aceea de vă pot spune. Numai un blid să gustăm. Și Da. o ceapă spartă, atât. O ceapă roșie am. La noi se face numai cu tarcan. Nu știu dacă ați auzit. Ciorbă de post? Da. Mamă, este foarte gustoasă. Aș mânca numai de post. Ce bună e. Deci serios, aș mânca numai de post. Jur. Știi cum e cu mâncarea? Sunteți căsătoriți? Nu. Zice că la mâncare să te uiți frumos ca la nevastă când se trage ea. Că atunci iasă mâncarea bună. Cum zic unele, Vasilică, păi cum de le faci bune așa? Tu, eu mă gândesc ca când e fodra de bărbat. Și apoi iasă mâncarea, perfect. Sincer, suntem oameni simpli, am pornit de jos, cu pași mărunți, aici ne-am născut, aici trăim. Țin la tradiție, eu chiar țin la tradiție foarte mult și îs legată într-un fel de zonă, îs legată la tine, pe pământul tău și la casa ta e cel mai bine. Am spus, e foarte important că sunt oameni ca și dumneavoastră, pentru că țineți aici o tradiție locală. Adică putem să facem distinția între zona Loman cu zona Sibiu, nu știu, zona Munții Orăștiei. Rămân niște tradiții locale, niște preparate locale, adică ai ce să vizitezi. Pentru că până la urmă și noi pentru asta facem și lucrând la documentar și mai departe. Că încercăm să promovăm niște zone în care lumea nu prea merge și e păcat să nu cunoaștem mai mult din punct de vedere al gastronomiei, că eu cu asta mă ocup. Am înțeles. Și pentru asta vreau să găsesc cât mai mulți oameni ca și dumneavoastră și eu mă bucur că noastră v-ați făcut aici local și că locuiți aici și că țineți tradiția, e foarte, foarte important. Întunatul este unul din produsele care se prepară în zona Munților Sebe și este specific stânii și de fapt are și o mică povestioară. Puțica mea doarme. Contează că e foarte frumos. Ca de obicei, turiști urcă peste vară,
la munte și ne oprim la stână să mâncăm un înturnat, un balmoș, ce-ar fi. Este mâncarea care se poate prepara foarte repede, în foarte scurt timp, pentru că asta nu durează. Și o familie cu copii, și mari și mai mici, erau foarte obosiți de drum. Ori, dar mami, intrăm aici la stână să mâncăm balmoș, vrem să mâncăm, ni foame, nu mai puteți să mergem. No, ajung și acolo, bineînțeles că și-au spus doleanțe, la care băcița foarte supărată și zice, dar vai, dragii mei, zice, eu nu am făină de mămăligă, că trebuie să vie de acasă. Copiii au început să plângă, dar noi nu mai putem de foame, dar cum ai zis că mâncăm aici balmoș? Dau să iese din stână afară, ori femeia băcița zice, haideți înapoi că vă fac cu pită. Și atunci îi spune înturnat de noșa stânii. Și asta e povestea înturnatului. Așa, pentru că de fapt până la urmă este o smântână fiartă dulce, în care se pune cuburi de pâine de regulă mai aspră, mai veche, pentru că tradiția spune atunci nu se ducea să fie veche, proaspătă dimineața, corect. Se ducea la câteva zile pâinea, ori era o pâine de casă care să și păstra și era uscată, și în care se pune cașul acela copt sau care dă așa. Este splendid. Eu nu mai am cuvinte. Mă știți, mai este o vorbă aici, ce nu-i bun ce-i bun, e bun ce-ți place. Nu-i frumos ce-i frumos, e frumos ce-ți place. Așa că nu, unora poate place, altora nu. Eu sunt sigur că cașcavalul ăsta face tot gustul. Da, și cașcavalul participă, dar cu totul în sine. Și pâinea este... Și este un produs pe care lumea trebuie să știe că dumneavoastră îl faceți doar din ingredientele dumneavoastră. Neapărat, tot ce e turnat în balmușul pe care îl faceți doar este produse din producția noastră, da. Brânză, lapte, tot absolut, smântână, tot absolut. Da, corect. Din producția noastră proprie. Mamă, cum e. Cei care trec pe la noi și îi servim cu produsul rămân încântați și mai revin sau pomenesc sau peste timp ne întâlnim. Am fost la dumneavoastră și am mâncat întunatul acela care este de neegalat sau pe care nu l-am întâlnit în altă parte sau știu eu. Acum nu știu dacă după farfuria asta și eu o să spun la fel. Să fie lumea în afirmațiile sincere, nu o să fie, pentru că nu trebuie să ne poleim. Să fim totuși realiști. Păi da, suntem realiști. Realitatea este că e cel mai bun întâlnat pe care l-am mâncat. Acum, Mircea, te super pe mine dacă te rog să-mi cânti și mie o doină cu gurița și cu vioara? Cu gurița nu. Nu vrei, nu? Bine, domnule. Atunci, hai, mai bag o jiană atunci. Aici la păstrăvărie. Îmi place foarte mult. Bine v-am găsit. Bine v-am găsit. Suntem la Mărtinie. Păstrăvăria Transalpina la Mitica. Suntem la păstrăvăria Transalpina la Mitica. Am văzut că totul e aranjat, totul e curat, totul e frumos. Cam câte specimene de păstrăvă aveți aici în păstrăvărie? 4 specii. Ne puteți arăta, să ne explicați fiecare pește cum e, ăsta e cenușiu, ăsta e... Da. Sau să încercăm să prindem câțiva pești să ne arătați? Haideți să mergem. Hai să mergem. Să iese o păstră
la 300, să treacă de 300 de grame. Da. Și să aibă și gust de pește, de păstră. Da. Îi trebuie de minimum 2 ani să ajungă la, în 2 ani să ajungă la 300-400 de maxim de grame. Da. Și atunci ai crescut în condiții bune, că este hrană care boxează și poți să-i faci într-un an la aceeași cantitate, dar nu are niciun gust. Ceea ce găsim noi la prețuri atrăgătoare în hipermarketuri, cam așa ai crescut. Ai crescut cu forța. Poate că la mine e cu 2 lei mai scump, ca și ăla adus din Turcia sau nu știu de unde e adus, Mi se pare normal să dar fie. există justificare la diferența Mi de se pare normal. Ceea ce vedeți pe aici e lucrat de mine, deci eu n-am avut N-ați avut ajutor sau nimic. Deci chiar și bazinele, în mare parte, deci aici am avut odată o echipă de am lucrat cu niște meseriași, dar toate bazinele aici jos le-am făcut eu. Ne arătați și conserva Da. la care lucrați? Bine, să vedem cum e. Vă rog frumos loc și serviți. Iau și un pic de sos. Așa. Nu am reușit să facem cald, dar măcar așa. E conservă, mâncăm rece. Mamă, este genial. Și textură și gust. Wow, deja am mintit că Da, merge cu este genial. Domnul Mitică, mersi. Este genial. e cam bas pe nordici. Când vrei tu, e cam bas pe nordici. Deci nu mai am cuvinte, serios. Deci nu vine să cred că dumneavoastră nu puteți să comercializați așa ceva. De 4 ani de încerc. Deci încercați Mi-am făcut unitatea, totuși că de produs tradițional, mi-a dat atestat de produs tradițional, legea e de vină, că nu e bine. Da, legislația e făcută prost. Din păcate. Deci, Și uite așa nu putem să produce, nu uite așa nu Și uite putem să așa promovăm suntem blocați. produse Nu avem locale. voie să Uite așa nu avem voie să facem nimic. gătim la foc deschis, uite așa nu avem voie să facem mai, uite așa nu avem voie să facem mai și uite așa nu avem mâncare gustoasă când e chiar aici. Eu nu pot eu să înțeleg de ce nu putem noi să protejăm râurile și să facem un mic efort să le mai populăm. Cum era pe timp Ceaușescu, de exemplu. E o hrană gratis și dintre cele mai sănătoase, cele mai bune. Corect. Cu un mic efort. Dar de ce nu să vrea, nu am înțeles niciodată. Totuși, cineva ar trebui să pună mare bază și mare accent pe treaba asta. N-are conservanți? N-are. Eu, la noi în familie, cred că nu, adică nu știu dacă o folosit cineva conservant la vreun produs, la vreun zacuscă sau la, niciodată. Deci nu este o numai conservă că nu, 100% naturală, să știe nici toată lumea. maică mea, nici nevasta, niciodată. Noi nu folosim conservanți. Și nu cred că e cazul, că dacă un produs e făcut cum trebuie, Și maniera în care faceți conservele e moștenită, înțeleg, nu? Adică da, în deci același fel. e un produs care îl făcea bunicii când nu era curent pe aici. Era un mod de păstrare, vara prindea pește, era pește era ușor de prins, iarna îngheța rău și nu puteai să prinzi și așa îl păstrau.
Cu sol major, dragilor. Da, pe unde trece dorul, mă? Pe unde trece dorul, mă? Ai nu Boceara cu plugul, mă? Hai că s-acață plugul în dor, mă. Că s-acață plugul în dor, mă. Și boii drag n-au niciun spor, mă. Dacă s-acață plugul în dor, mă. E că s-acață plugul în dor, mă. Și boii drag n-au niciun spor, mă. Sunt foarte fericit că ați văzut, sper că ați venit și sper că v-a și plăcut. Și vreau să le mulțumesc și lui Dumi, în primul rând, că m-a ajutat de m-a ajutat, măguța, cel mai tare s-a ajutat ăla să ținem în bucătărie. Daia m-a ajutat cu băuturile senzate. Bogdan, nu mai spun că partenerul de venire. Fetele mă mulțumesc din tot sufletul meu, băieți mă mulțumesc din tot sufletul meu, Dane, Mici, tot sufletul, mici, amituți. Hai, veniți lângă Vă mulțumesc că acestea fi spuse la fost fragmente.